Bun venit la etalarea pentru ascendent lună-soare în Vărsător și bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. La sfârșitul acestei etalări aveți un bonus și să așteptăm să se deschidă pur și simplu cărțile. S-a deschis! Avem soarele, deci cred că începeți într-un fel sau altul să fiți recunoscuți, iar pentru cei care, indiferent de vârstă, trăiește tatăl vostru, să știți că e o energie care se repetă, ceva la care vrea să vă spună ceva, sau poate că vine ca energie în preajma voastră. 5 de spade. Ok. Eremitul. Ok, deci pentru cei care aveți de-a face cu sănătatea tatălui, să știți că vedeți aici imaginea lui 5 de spade. Vreau să vedeți aici cum stă aplecat. Atunci când avem spade, înseamnă aciditate. Eremitul este guvernat de Mercur și este semnul Fecioarei și prin excelență Fecioara în orice hartă natală, oriunde s-ar afla, să știți că este de fapt casa a șasea, casa stomacului, da? A intestinelor. Deci, fiți atenți la aciditatea din stomac a tatălui, pentru că aici e o complicație. Și întotdeauna soarele are de-a face cu imunitatea corpului. Deci, vedeți ca energie. Saturn, lumea, judecata, regina de cupe. Saturn ține de construcție, judecata e o renovare, iar aici e o renovare artistică, ceva la care puneți suflet. 10 de monede și mulți bani. Și împărăteasa pentru ceva luxos. Wow, deci da, este vorba despre casă pentru mulți dintre voi. Aici, în primul rând, patrul acesta de bâte, aveți un succes și cred că viața socială vă pune în evidență. 10 de monede și împărăteasa vi se oferă ceva extraordinar de la univers. Asta nu înseamnă că este un sac de bani sau o căruță de bani, pentru că acea căruță de bani poate fi folosită la renovarea casei, pentru că aveți și împărăteasa și 4 de bâte. Ce vreau să vă spun aici este să încercați să faceți minimul posibil în a renova și în a vă păstra, de fapt, acest 10 de monede. Iar aici avem diavolul, 5 de monede, vedeți cheltuielile, 3 de cupe, 2 de bâte și moartea.
Ok. Foarte interesant, pentru că acest diavol vă spune să fiți precauți unde vă puneți bunurile. Pentru că nu e vorba numai de o investiție, este vorba poate chiar de cineva care vă fură. Sau poate ar trebui să vă păstrați lucrurile importante în siguranță. Deci, vedeți că aici sunt niște lecții, aici este ceva care se repetă cu judecata și diavolul. Da, avem soarele, se face lumină în ceva, dar este ca și cum îți iei o lecție, pentru că avem carte saturniană, karmă, care vrei, nu vrei, se va întâmpla. Mai întâi de toate să avem relații și dragoste, să așezăm pur și simplu cărțile, după care vom clarifica ce avem aici în fața noastră. Aici avem sfatul și, bineînțeles, fiți atenți la numere. Cei care doriți să vă înscrieți la cursul de numerologie, veți găsi pe site-ul meu pagina numerologie. Sfatul. Și să mergem mai departe să vedem aici ce avem. Ce vrea să le mai spună Soarele și Cartea Lumii, Saturn. 8 de bâte. Deci dacă ați avut poate obstacole într-o construcție sau ceva ce ține de administrație sau treburi guvernamentale sau poate niște acte, pentru că soarele are de-a face cu administrarea publică, posibil acum în câteva zile deja să vedeți o schimbare, dar este ca și cum vă favorizează planetele să vi se deschidă calea. Acum a venit momentul sau este momentul propice, să-i zicem. 5 de spade și eremitul, 3 de cupe. Într-un fel sau altul îmi spune să nu vă puneți încrederea în nimeni și numai în buzunarul vostru, pentru că 3-ul acela de cupe este prosperitatea voastră, iar 5 de spade este cineva care vă provoacă daune materiale. Vedeți că se repetă 5 de spade. Poate pentru unii dintre voi acest 5 de spade este o amărăciune, să-i zicem, fie în viața conjugală, fie locul de muncă, dar cu siguranță îmi spune ceva la care trebuie să vă țineți lucrurile importante în siguranță, pentru că aici este o pierdere. Fiți foarte atenți. Magicianul este ca un trick, să zicem. În plus, aici este și felul în care dorești să ajuți pe ceilalți, pentru că Saturn ești în serviciu altora, dorești să ajuți, judecata e ceva la care vrei să oferi mai mult din bunătate, iar aici aveți 10 de monede și împărăteasa. Prin comunicare afli și încerci să ajuți. Regele de monede, 2 de bâte și justiția. Faci un echilibru poate în viața altora. Ce vrea să-mi spună diavolul? Pajul de bâte și 2 de cupe. O asociere care nu este binevenită.
nici pentru un nou început, nici pentru cu totul altceva. Dar încă o dată poate fi și o perioadă mai puțin bună în viața conjugală. Va trece. Dar aici este ceva la care vă încearcă, pur și simplu. Și posibil să fie chiar un copil sau să aveți o amărăciune dintr-o poveste sau ceva, ca o încăpățânare a unui copil care nu ascultă. Doiul acesta de cupe, îndrăgostiții, aici este o revenire după o perioadă mai grea. Dar cu siguranță aici este succesul vostru. Deci în această perioadă de timp voi ar trebui să aveți un succes extraordinar. Și în plus, posibil chiar acest succes să vă aducă poate o casă nouă. E ceva neașteptat. Poate fi cu cartea diavolului un câștig instant. Voi nu sunteți poate oamenii care încearcă la loto sau genul acesta, pentru că nu credeți. Dar de undeva ceva se întâmplă. Și magia aceasta vine exact când nu vă așteptați. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Relații și dragoste. Reconciliere pentru unii dintre voi. Fie cineva din trecut se întoarce, pentru că aveți aici și judecata. Sau poate fi ceva legat dintr-o altă viață. Aici este împăcarea, vindecarea în familie. Pentru unii nu are de-a face cu, de fapt, nu numai cu relația conjugală, ci pur și simplu și o relație de familie. Dar ceea ce văd eu aici, pentru că se repetă de 2 ori judecata și reconciliere, este de fapt împăcarea voastră de sine. Nu e neapărat să revină cineva în viața voastră pentru a vă împăca cu ideea, pentru a lăsa trecutul unde trebuie să fie lăsat, a ierta și a merge mai departe. Deci fiți atenți la decorarea casei și cât vă costă. Poate că un simplu var ar fi de ajuns. Să vedem care este sfatul. Serendipity cu numărul 18, numărul 9 și norocul, trifoiul. Deci ceva care se va întâmpla cu siguranță. Iar aici soulmates, 41. Vedeți voi, aici este 9 și aici este 5. Și sufletul pereche l-aveți și aici. 2 pinguini care se iubesc extrem de mult. Dar este în același timp și un moment al norocului. Soarta. Poate că soarta vă va aduce în cale unul în fața celuilalt. Vedeți care este de fapt imaginea acestor numere în viața voastră și ce ar putea să însemne. Iar acum vă rog să vă puneți o dorință și să vedem de fapt bonus ce vrea să vă spună de fapt. Despre ce este vorba și ce ar trebui să știți. Nu uitați, etalarea este pentru totdeauna și în momentul în care voi o vizionați. Vă puneți o dorință. 6 de monede. Cui nu-i place 6 de monede? Cui nu-i place să fie avansat, să fie apreciat, dar mai ales când este apreciat printr-o sumă de bani, da? Sau
pentru unii poate fi ceva la care primești un fond restant, ceva la care trebuia de mult, da. Apreciere, dar mai întâi de toate aprecierea se face prin bănuți, 3 de cupe. Aș spune că este o petrecere, dar în același moment parcă zici că dansezi în sufletul tău, în inima ta, pentru că asta este. Și am senzația că primești o recompensă pentru asta. Pajul de bâte. Parcă dorești să faci ceva nou, parcă dorești să ai o nouă experiență. Poate chiar îți dorești să deschizi ceva nou pentru unii dintre voi. Dar aș spune că aici este parcă teama de ceva nou. Poate mai târziu și asta înseamnă că mergi sigur pe ceea ce vrei să faci. Regele de spade, 10 de monede, eremitul, de ce am senzația că voi căutați niște acte? Pentru că asta face, aici cercetează și este legat de niște acte de casă, de familie. Iar aici aveți pajul de săbii, 5 de monede, 8 de bâte și cavalerul de săbii, care foarte rapid se întâmplă ceva, vine o noutate, iar pajul acesta de săbii din start vă spune că este o informație, este ceva la care nu v-ați așteptat. Sau poate niște critici, să zicem. 5 de monede și ar trebui, poate că tu ești cel care vrei să divulgi ceva, să arăți ceva, dar de fapt atunci când vrei să ajuți, îți iei critici înapoi. Dar încă ceva aveți aici, regele acesta de săbii care vă spune ceva de niște documente. În plus, trebuie să vă concentrați pe imaginea voastră în afară, pentru că aici aveți 6 de bâte, aveți regele de spade, felul în care vorbiți, comunicați, bucuria pe care o aveți, le dați un entuziasm aparte oamenilor în viața voastră și a lor, bineînțeles, sunteți ceva extrem de pozitiv. Dar în același timp aș spune că este și un nou început, pentru că aveți pajul de bâte. Și aici vi se spune să fiți atenți la acte, să fiți atenți unde trimiteți documentele, e-mail-urile, pentru că cu siguranță va merge ceva la sigur. Nu este imediat, dar va fi. Dar va fi ceva total diferit. Este extraordinar de frumos. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Aștept mesajele voastre. Numai bine, la revedere!